Salutare! America astăzi este o hiperputere. Într-adevăr, începe să piardă acest titlu în fața Chinei, care este într-o continuă dezvoltare, însă acesta este un subiect pentru o altă dată. Deși este o superputere, SUA nu a fost mereu așa, dar haideți să o luăm cu începutul. Deși continentul american a fost descoperit de Cristofor Columb în 1492, acesta nu a fost controlat de niciun stat până în 1607. Deși au mai existat încercări de colonizare a teritoriului, precum încercarea Spaniei din 1565 sau colonia Roanoke din 1585. Timp de 158 de ani s-au format 13 colonii pe coasta de vest a Americii, printre care se afla și New York, Rhodes, Virginia, California de Nord, California de Sud și multe altele. În 1765, situația a început să devină tensionată. Tocmai ce se terminaseră războiul de 7 ani, din care, deși învingătoare, Marea Britanie ieșiseră slăbită, cu o datorie externă dublă și o economie deplorabilă. Din această cauză, Marea Britanie a început să-și taxeze coloniile mai mult. Printre taxele care i-au supărat pe coloniștii americani, se enumără și taxa pe timbru din 1765, prin care se taxau documentele oficiale, și taxa pe ceai din 1773, care a dus, inevitabil, la Boston Tea Party, la 16 decembrie 1773. Nu cu mult mai târziu urmează să înceapă cu adevărat războiul de independență, la 19 aprilie 1775. În consecința acestui război, la 4 iulie 1776, la cel de-al doilea congres continental, are să se adopte prin vot unanim Declarația de Independență, la acel moment numindu-se Declarația Unanimă a celor 13 State Unite ale Americii. Despre acest subiect, cât și despre războiul de independență, se pot spune mult mai multe, însă despre acestea o să vorbim cu altă ocazie. La revedere!